încet intrăm în direct. Așa, suntem în direct. Bună ziua și bine v-am găsit. Azi am plăcerea să vă anunț că este o nouă emisiune a Găsește-te pe tine însăți. Eu o prezint aici Covalic Andrei, Hypnoenergetics, și în fața mea se află domnul Emil, care va începe împreună o epopee, o mică epopee în această emisiune. Să mă prezint un pic, pentru că așa e bine. În Hypnoenergetics, ce lucru și ce fac? Folosesc hipnoza verbală și non-verbală, folosesc magnetismul, mesmerismul, telepsihismul, fascinația, folosesc bioenergia, folosesc fosfenismul, folosesc mișcările oculare și o grămadă de alte și alte chestii. Acum, mulți nu știu despre hipnoză. Tu știi ceva despre hipnoză mai în mod deosebit? Aproximativ și vag. Vag. Bun. Dar prezintă-te un pic, așa, la modul general, ce ți-ar plăcea să te prezinți pentru această emisiune? Te prezinți, persoana ta, să zic. Da, cu plăcere. Sunt un tip care, în general, încearcă să fie prezent, să fie conștient. Poate că mentalul meu este puțin divergent, înclinat să exploreze în permanent variante și alternative și jonglez cu treaba asta. Din punctul nostru de vedere al obiectului activității de astăzi, cred că asta contează. Contează, bineînțeles că contează. Dar pentru că nu cunosc și mulți nu cunosc ce este hipnoza de fapt. Pentru că pentru mine a fi sub hipnoză nu înseamnă neapărat să stai, să fii cu ochii închiși, să fii într-o anumită poziție sau ceva. De multe ori efectuezi o hipnoză, ești total cu ochii deschiși și lucrurile se întâmplă. Bineînțeles, omul are un ghidaj într-un anume sens și aceste fenomene hipnotice se întâmplă. Nu folosesc o hipnoză adâncă, este când e necesar folosesc o hipnoză adâncă, bineînțeles, dar îl folosesc în scop terapeutic, nu în scop, să zic, de scenă. Pot să zic că hipnoza, într-un fel, este un fenomen multidimensional. Este un fenomen complex, înțeles prin mai multe perspective. Fiecare fiind, din aceste perspective, fiind relevant în funcție de context și de persoană, de individ. Pentru unii, o să spun, hipnoza este o stare modificată de conștiință. Este o stare între veche și somn, în care gândirea critică este redusă, iar imaginația își preia controlul. În timpul unei inducții, o persoană care devine relaxată devine receptivă la sugestii, cum ar fi imaginarea unui peisaj liniștit. Deci îl introducem într-o zonă de liniște plăcută, ca starea lui să intre în această zonă. Dar putem explica hipnoza și altfel, printr-o stare naturală. Unele teorii care au studiat mai mult, s-au adunat în diferite școli de hipnoză, explică printr-o extensie a stărilor naturale pe care le experimentăm zilnic.
cum ar fi visarea cu ochii deschiși. Și în timpul zilei poți să ai o visare, faci un lucru și ești într-o visare cu ochii deschiși și ești absorbit profund de o carte, de un film sau ești în mijlocul unei acțiuni. Și ești de un anumit subiect. Da, de un anumit subiect. Scuze pentru întrerupere. Ești o persoană concentrată asupra activității respective. Și acest fenomen, la fel, este utilizat în inducțiile hipnotice. Dar se mai explică hipnoza și prin automatismele care le avem. Creierul, când învață, la început un lucru, oricare el să fie, o să fie într-o fază de învățare. Dar după ce o învățat, îi într-o fază de a economisi. Când e în această fază de a economisi, se introduce un automatism. De exemplu, mergi din punctul A în punctul B dacă ești șofer și îți dai seama că deodată tot a trecut foarte repede și deodată ești ca și cum ai fi deodată în punctul B. Și lucrurile s-au întâmplat foarte rapid. Și când te gândești înapoi, cum se putea asta? Tu ai pățit cumva așa ceva? Când conduci să ajungi din punctul A în punctul B fără să-ți dai seama? Cu mașina. Da, în paranteză, eu cam știu de ce se întâmplă lucrul ăsta. Da, dar pentru ascultători sunt unii care nu știu. Percep timpul în momentul în care percep travaliul minții. Ăla îți ocupă și îți consumă timp. Dacă ești decuplat de travaliul minții, dacă îl restrângi, cu atât timpul este insesizabil. Da. Hipnoza, mulți o explică prin ocolirea factorului critic. Avem un critic în noi și filtrul acesta critic al minții conștiente trebuie să-l ocolim ca sugestia hipnotică să poată să fie integrată direct în subconștient. O sugestie precum te simți în siguranță, e foarte ușor acceptat. Ești în siguranță, ești într-o zonă perfect plăcută, etc., etc. De confort. Dar unii explică hipnoza prin stare de dehipnotizare. De ce? Pentru că o să spună că cum noaptea intri într-o zonă în care dormi și visezi, o explică prin transa nopții, deci și ziua ești într-o transă a zilei. Această transă a zilei este condiționată de toate condiționările și memoriile care le-ai integrat. Deci, ești deja sub hipnoză în transa zilei. De fapt, de aceste condiționări trebuie să fii deshipnotizat. Da? Spune, te rog. Și dacă ar fi în timpul zilei numai o transă stabilă, dar ești victima unei succesiuni de transe care diferă și îți fracționează toată existența. Da. Până la a fi practic inconștient de propria ta existență. Ești un pic inconștient de propria ta existență pentru că ești ocupat de gânduri și gândire. Pentru că omul a învățat doar să fie în gânduri și gândire și nu a învățat că s-ar putea să trăiască și altfel. Fără gânduri și gândire, să fie pur și simplu. De aceea, de exemplu, școlile serioase care
te învață diferite lucruri, te învață despre prezent și prezență și starea de prezent și prezență și prezență activă. Dar această stare de prezent, prezență activă, când nu mai treci prin acele filtre mentale, prin acele condiționări, prin toate chestiile astea, toate transele astea, se învață. Se învață mai întâi, de exemplu, poți să fii concentrat pe un picior în tot timpul zilei, pentru că oricum la un moment dat vei umbla. Dacă îți reglezi pe telefon, de exemplu, să sune de 10 ori într-o zi, să faci un exercițiu stop. Stop vizual, stop auditiv, stop kinestetic. Adică când va suna telefonul, orice ai face, dar reglezi așa că în general cam în timpul zilei cam știi ce faci. Ca să nu faci un stop stupid. Adică bei apă și îți sună telefonul și atunci faci stopul că îți vei turna toată apa pe tine. Pentru că nu continui, pentru că chiar dacă ești cu degetul în nas și dacă sună telefonul și da, îi de râs pentru că faci stop în moment. E un pic distractiv. Și când îi faci stop în moment, orice ar fi, tu îți blochezi corpul, intri în viziune total, intri în audiție total, intri în kinestetic, în corp total, în acel moment. Și lași treaba asta să treacă vizual, auditiv, kinestetic pentru câteva secunde. Repetând în diverse momente a zilei, exact când îți sună Android-ul, te va trezi automat în această stare, care ești liberă de toate condițiile și condiționările. Dar, dacă îți tragi ca și un fir roșu, ca să-ți aduci aminte că, de exemplu, dacă mă focalizez puternic pe talpa dreaptă, piciorul drept, în timpul mersului, ca la fiecare pas să fiu mai focalizat în corp, încet, încet această stare va crește. Și sunt, bineînțeles, multe alte exerciții de inițiere care, într-o clasă, într-o școală mai târziu, le voi prezenta. Sunt în curs să adun material pentru în jur de 12-15 lecții de bază pentru magnetism, mesmerism, fascinație, telepsihism, hipnoză non-verbală, hipnoză verbală. Să fac un curs care va merge și poate pe Zoom, în direct, pentru cei care doresc, dar și va avea o parte unde, în prezența mea, vom lucra, după ce s-au învățat exercițiile și restul ce predau acolo în curs, ca omul să exerseze, să fie un practicant independent. Acum, că va exersa pentru starea lui proprie persoana sau ca să ajute pe ceilalți, asta e partea a doua. Pentru că poate fi o unealtă extraordinară în mâna tuturor. Pentru fiecare, de obicei, fac o adaptare personalizată. De ce? Când vin oamenii în ședință cu mine, chiar dacă e la distanță, cum e și tu la distanță, câțiva kilometri buni, și suntem față în față prin intermediul internetului, eu pot să obțin, pentru că am învățat aceste tehnici de lung timp, am început cu aceste tehnici din copilărie. Să zic, undeva pe la 12 ani, am pornit cu Hatha Yoga, cu Raja Yoga. Un unghi de-al meu m-a învățat magnetismul, mesmerismul, fascinația, telepsihismul. Acestea au fost în început. Dar fiind un hobby foarte mare pentru mine toate astea, în timp, încet am mai adăugat chestii din NLP, alte hipnoze verbale, alte multe chestii. Pot să zic,
ca și hobby mă ocup de 40, mai bine de 40 de ani de aceste chestii. Dar ca profesionist m-am dedicat mai mult în ultimii 20 de ani. Deci am început tot mai intens, o altă intensitate să abordez, să caut mai mult, să fac diverse școli de hipnoză verbală, non-verbală. Da? Spune, Emil. Ai avut multe întreruperi pe sensul de transmisie către mine. Posibil. Imagine înghețată, dispariții de sunet. Nu s-a prea înțeles ce ai spus în ultimele 5-6 fraze, să zicem. Cred că e din cauza undeva astăzi internetul cred că e din cauza asta, că de exemplu pe mine mă văd foarte bine, pe tine aici te văd foarte bine și sper că StreamYard-ul prin care dăm acest direct merge destul de bine. Normal, în România e fibra optică, dar câteodată această fibră optică mai are jucăușenile ei. Nu mă pricep la momentul ăsta alți factori ce pot interveni. O să luăm în caz, toate-s bune, toate-s frumoase, revin și vor decurge extraordinar. Eventual să repeți ce spuneai mai înainte cu câteva fraze. Vorbeam despre parcursul meu, că am început în jur de 12 ani cu yoga, Raja Yoga, Bhakti Yoga, Laya Yoga, toate yoga asta. Din cărți, bineînțeles, ai o carte, o citești, experimentezi, te mai întâlnești cu cineva, faci. Pe vremea comunismului a fost un pic interzisă treaba asta. Unii au fost condamnați, unii au făcut pușcării. Era o condamnare ideologică. Nu corespundeai regimului. Chiar dacă făceai o meditație transcendentală, doamna faimoasa Elena rapid te ascundea. Dar, în fine, în tot cazul a existat, să zic, o comunicare subterană în acest sens. În anumit mod îți dezvolți anumite capacități, oamenii care au aceste capacități la fel dezvoltate, îi resimți, ești altfel în comunicare cu ei și nu mai pot interveni acei torționari care au existat. Dar asta este. Dar să intervine sub dirigenția ilustrului domn Năstase, spectaculos, cu forțe de usla, cu garnituri din astea care fac ordine în București, în populația civilă. Ce se face? Dar eu pot să zic că spiritualul și spiritualitatea e mai sus de orice. Pentru că prin ea poți să învingi toate părțile astea care, să zic, mondene, care vor să intervină în lume. Dar să trecem la magnetism. Este o energie universală, se bazează pe ideea că corpul uman emite și absorbe câmpuri energetice influențate de un fluid vital. Această energie poate să fie manipulată pentru a restabili echilibrul fizic și emoțional și a restabili armonia. Prin pase magnetice putem intra în contact cu sistemul parasimpatic și acționând asupra acestui sistem, ducem persoana către o liniște. Și acest lucru se poate întâmpla chiar și la distanță. Deci,
Sunt o grămadă de studii, deja știința se ocupă de această parte a magnetismului, sunt o grămadă de studii științifice care s-au făcut și se arată că există ceva invizibil, ca și Wi-Fi-ul, nu îl putem cântări. Nu putem cere, dați-mi un kilogram de Wi-Fi, ca și cum nu putem cere, dați-mi un kilogram de dragoste. Pentru că pentru domnii... Două felii de prezență. Da, sau două felii de prezență, de exemplu. Pentru că pentru domnii care sunt sceptici, l-aș trimite la magazin pentru să-și cumpere 2 kg de iubire, 1 kg de iertare și vreo 2 kg de mulțumesc frumos. Și cred că astfel problema lor s-ar rezolva. Tranzacțiile din între domeniul material și domeniul spiritual sunt excluse. Mulțumesc mulți, tare greu zic unii. Unii să iubească pur și simplu necondiționat, foarte greu îl fac. Se refuză pe ei înșiși, sunt într-un conflict intern, nu e prea ok sau nu vor să recunoască că au acel conflict intern și, bineînțeles, purtând nenumăratele măști care îl duce ego-ul în sus, câteodată măștile astea încep să se lipească prea mult și se identifică cu acea mască, cu acel program intern care i-a fost învățat să fie. Și una cu programul acela care zice: sunt persoana cu tare, am numele cu tare, am făcut asta și asta, am asta, și se identifică tot mai mult cu corpul și cu mintea, pe când omul este mult mai mult de atât. Mesmerismul, printre altele, induce stări de transă fără cuvinte. Poate folosesc, când fac o ședință de mesmerism, mișcări ale mâinilor, poate folosesc privirea fixă, pentru că atunci intru într-o fază din asta, și dacă observ, sau poate ați observat, clipesc foarte rar, pentru că m-am educat astfel că nu e necesar. E necesar să umezim ochiul când trebuie. Acest lucru putem observa la copiii mici îndeosebi, ei neavând cicluri mentale încă formate. Un copil de 2 ani, dacă ne uităm, nu clipește. Clipește doar când este necesar. Mai târziu, pentru că unii părinți nu lasă prea mult copilul în fața televizorului sau ceva, pentru că să se descurce, să se joace, și ăsta nu se ocupă de el. Televizorul, cum este un hipnotist foarte bun, îți distrage atenția și se uită acolo și își încarcă ciclurile mentale cu tot ceea ce n-ar trebui, în momentul când tu, de fapt, îți formezi subconștientul, pentru că trebuie de știut că subconștientul tău ți se formează din pântecele mamei până cam pe la vârsta de 12 ani. Da? Și atunci, fiind mintea într-o stare teta și alfa, înregistrează toate ca direct pe discul dur, să zicem, dacă comparăm omul cu un computer. Toate se înregistrează în acest disc. Bun. Și printre altele, cum am zis, folosesc foarte mult fascinația, puterea privirii. Și această putere a privirii o pot transmite către persoana cu care lucrez, chiar și prin intermediul internetului. Că este câteodată: fixează-mă un pic aici. Așa. Da. Așa. Ai simțit către tine că a venit ceva?
Da, un om mai neexersat s-ar fi retras. Exact. Acum tu singur, dacă îți pui un deget în față și ți-ai duce rapid aici, fă gestul, nu, de la Dacă distanță, te ține duci, mâna la distanță și rapid. Vezi? Este o adaptare fizică a ochilor și nu se, deci dacă duci efectiv rapid, se întâmplă un moment de stupoare, de pauză mentală. În acel moment de stupoare, de pauză mentală, ești în contact cu subconștientul. așa este, fiindcă e concentrare pe detectarea punctului. Exact. Și Spațial eu vorbind. dacă vreau să soluționez ceva și să acționez atunci rapid, dacă omul e concentrat pe mine și e destul să spun un cuvânt, ceva, o frază, o introduc în fracțiunea aia de secundă și va avea energia necesară să fie introdusă acolo. E o tehnică de hipnoză rapidă. E fracțiunea de secundă. De multe ori, durerile le rezolv astfel chiar și la distanță. Omul poate avea o durere foarte mare și îi reduc acea durere de 8, 9, 10 la un nivel de 2. Pentru că la cabinetele de neurologie, neuropsihiatrie, testele de capacitate de concentrare se fac așa. Te pune să închizi ochii, întinzi brațele lateral și să-ți atingi vârful nasului. Da. Ți se spune. Și se pare că sunt indivizi care nu reușesc să-l găsească cu ochii închiși. Da. Pentru că au diverse probleme. Deci, ai văzut, intensitatea privirii contează foarte mult. Pentru că chiar dacă ești la distanță, chiar prin internet, chiar dacă ecranul nu e enorm de mare, pot transmite o anumită intensitate foarte rapid și concentrat. Și chiar dacă nu ești pregătit într-atât pentru fenomenul ăla, chiar dacă zic, fii pregătit, nu știu ce, nu te sperii, nu e așa că nu te sperii. Tot o să determine o acțiune interioară și simți un val energetic care trece prin tine. Da. Câtă vreme mai ești în stare de reacții, da. Sunt reflexe, oricum. Da, bineînțeles. Condiționat. Dar în hipnoză noi folosim foarte mult, pentru că eu folosesc o hipnoză naturală. Nu forțez pe om, nu ăsta. De multe ori, deja prin conversație, prin latura că mi-am format vocea într-un anumit fel și vorbesc dintr-un anumit punct, deja omul intră într-o stare hipnotică doar ascultându-mă. Pentru că intră pe șirul narrativ, ajunge în calitatea vocii care exprimă o anumită energie și, bineînțeles, intră în acțiune acea parte a non-verbalului care se cheamă paraverbal, care e în jur de 45% din capacitatea creierului. Pe când partea verbală are 7%. Dacă iau împreună tot, că non-verbalul cu paraverbalul împreună e 93% și 7% din comunicare reprezintă verbalul, păi unul elefant mutat, înțelegi? Și ălalt e doar o muscă acolo. Și dacă conștientul e ca o muscă așezat pe elefant, știi? Și conștientul prin verbal vrea să comande elefantul, dar elefantul face tot timpul ce vrea el. Da.
Și obosește. Da, poate fi în contradicție, pentru că, de exemplu, la cei mai mulți o să văd mulțumesc pentru că îți porniți și pe live, nu numai pe YouTube, pe live și pe TikTok am pornit live-ul. Să se registreze și aici, ca după aceea să scot secțiuni din el, sau mi redă și îl public și pe ăsta. Nu știu. În fine, cum e la dispoziția Mr. TikTok ce vrea să fac. Ultimul meu video nu vreau să mi-l dea afară înapoi, așa că o trebuie să retai bucățele să-l pun pe acolo. Telepsihismul este influența mentală la distanță și asta implică transmiterea gândurilor, bazându-se pe o grămadă de factori. Dar aici intră deja sensibilizarea persoanei. Bioenergia e despre echilibrarea câmpurilor energetice care are fiecare om. Unii în Orient se explică prin chakre, în Occident se explică prin plexuse energetice. Normal, chakrele sunt simboluri abstracte a acestor centre energetice. Putem să le numim așa sau altfel. Și anumită zonă a corpului va fi activat, deoarece fiecare zonă a corpului, dacă luăm tot sistemul ăsta, corespunde la o anumită inervare a sistemului parasimpatic și când simțim o emoție o putem simți. În general, 90% din emoții o simțim aici în zona asta centrală, până în josul abdomenului, până în organele noastre sexuale și, bineînțeles, sunt etaje. Dar aceste etaje, dacă ne uităm la evoluția omului, să zicem, anumite lucruri corespund creierului reptilian, nu-i reptilă, vine de la evoluție, că reptilele au acest tipologie de creier. Ei n-au un sistem parasimpatic ventral, au numai sistemul parasimpatic dorsal și sistemul simpatetic. Și după aia, în evoluție, dacă luăm în general totul, în om s-a dezvoltat un sistem parasimpatic ventral care duce la interocepție și la traducerea anumitor percepții în emoții. Bineînțeles, pentru că mecanismul emoțiilor este un mecanism foarte puternic. Deci hipotalamusul, creierul reptilian, cred că e vorba de hipotalamus aici. Exact. Este conectat, de fapt, cu nervul vag, Primul, eu spun, dacă imaginăm omul ca și 3 capete, ai un capet pe la diafragmă, ce cuprinde, e partea motorie care adună energie în corp și ăsta alimentează corpul de alimentare, partea de transformare a alimentelor, etc. Îți dă energie. Acolo e, cum să zic, uzina electrică, să zic. Aici e deja un pic acea uzină electrică, ce îi dăm? Aer, ce are nevoie? Aer, pompăm energia să circule prin uzina electrică și dăm anumite altfel de impulsuri. Și partea de sus, care e ordinatorul central. Să zicem, îs 3 capete suprapuse. Dar când avem probleme, trebuie să mergem în primul cap, deci ce este până la diafragmă, să soluționăm acolo, ca aici sus să fie digerate chiar și problemele emoționale. Pentru că emoția se leagă foarte mult de tractul digestiv. De ce? Pentru că pur și simplu nervul vag
aci trece. Când ești în cămânci, faci sex, ești o activitate lină, ești în acest nerv vag. De aceea e foarte important tonusul vagal. Tonusul muscular e foarte important pentru energie, pentru a energiza aceste organe și a trimite curent către aceste organe, pentru că mușchii sunt într-un fel piezoelectric și prin activitatea musculară, mică activitate, mișcare, etc., îți introduci energie, voltaj în acest câmp. Despre asta este un medic din Texas care se cheamă Jerry Tennant, care așa le-a dus circumstanțele că o găsit, datorită pățenile care au avut în viața lui, o găsit până la urmă că sănătatea se întâmplă în om prin voltaj și trebuie să ai un anumit voltaj ca celula să aibă condiții de regenerare și de creștere. Ca acele celule stem care se formează în corp continuu să poată să fie dirijate într-un anumit loc și să aibă anumite. Lucrarea lui Jerry Tennant e foarte revoluționară și foarte interesantă din partea energetică. Dar pot să zic că omul poate să fie comparat cu o plantă, cu o floare care se orientează după lumină, pentru că majoritatea activităților noastre se întâmplă ziua, când soarele e sus, și suntem foarte mult influențați de lumină și spectrul luminii și culorile care compun această lumină. Suntem foarte mult influențați. La fel și ceea ce percepem noi și vedem culori, dar știm foarte bine că foarte mulți visează, de exemplu, alb-negru și de când a apărut televiziunea color, au început populațiile să formeze vise colorate. Deci nu la toată lumea e specific visul colorat, de exemplu. E specific visul alb-negru, pentru că este o dezvoltare nu numai a capacității singur al omului, este o dezvoltare a conștiinței colective și a subconștientului colectiv. Subconștientul colectiv câteodată poate fi un factor bun, câteodată poate fi un factor mai nebun. Să zic. La fel și conștientul colectiv ca și inconștientul. Dacă știm să utilizăm, să extragem din el ceea ce avem noi nevoie, persoana noastră, atunci putem extrage multe chestii foarte bune pentru persoana noastră și să progresăm. În hipnoză, de mulți ani se folosește, poate de la începuturi, se folosea soarele, se folosea lumina, se folosea diverse obiecte luminoase. Dacă mergem la Nostradamus înapoi, el utiliza tăvă de argint, reflexia în apă a lunii pentru lumină polarizată. Și sunt mulți alții care, prin metode în hipnoză, se utiliza lumina polarizată foarte mult. Dar, printre altele, este un doctor în Franța, deja nu mai e în viață, sunt alții care continuă activitatea lui și se cheamă fosfenismul, este doctor Lefebvre, care prin lumina fosfenică, și eu am o lampă fosfenică, de exemplu, mai mare, care face lumină și dă lumină spre ea și are o anumită frecvență și o anumită polaritate, pentru că e o lumină polarizată, nu-i hiperpolarizată, pentru că am un alt aparat care produce lumină hiperpolarizată și poți obține cu el în transformare fără nemedicamentos, probleme de piele, probleme și de organisme se rezolvă foarte rapid. Plus, dacă
adaugi la el partea hipnotică, magnetică, mesmerică. Aceasta este o lampă mică fosfenică de la Dr. Lefebvre, care l-a format. E o lumină destul de intensă, dar are o frecvență și un spectru care face ca acea pată de lumină, acel fosfen să fie mai intens, să-ți activeze glanda pineală și, bineînțeles, prin activarea glandei pineale, ca celelalte glande să funcționeze foarte bine. În hipnoză, lumină, pentru inducțiile hipnotice folosesc de foarte multe ori lumina, acea pată de lumină, dându-ți o pauză mentală. Te ajută să ai o pauză mentală, să fii mai puțin în gânduri și gândire. De-aia consider că fosfenismul și eu zic fosfenismul, dar în hipnoză, chiar înaintea doctorului Lefebvre, D'Urville, toți marii ăsta, Charcot, utiliza lumina, pentru că ei utilizau acel magneziu care dădea foc și deodată se făcea o explozie de lumină puternică și obținea un efect. Acel efect prin care inducea omul într-un anumit blocare. Ca și animalele, dacă trecem noaptea, luminăm un iepure în ochi, se blochează, să zicem, pe drum și din păcate îl călcăm, sau trece o căprioară iluminată în ochi și se cremenește, pentru că o să se dezvolte o catalepsie în acel animal. Și noi până și carnivorele, care am putea spune că sunt o treaptă un pic superioară pe scara evoluției și tot au această reacție. Prin lumină și privirea în lumină, multe probleme care țin de neurologie, țin de concentrare, se pot rezolva. Sunt școli în Portugalia și, ca mod interesant, nu sunt utilizate metoda Lefebvre atât în Franța, de unde vine metoda, ci e mai utilizat mai mult în Portugalia și în Costa de Fildeș, în Africa, pentru că acolo au vrut să facă ceva pentru copii în mod natural. În clasă îi sus lumina asta, ei învață în timpul luminii astea și din când în când privesc lumina fosfenică și pot să învețe mult mai ușor. Deci se integrează mai bine acea lecție și învățată chiar acea lecție din ore. Bineînțeles, dacă acel profesor are valențe de pedagog bun, nu necesită acel sistem de teme de casă, de supraîncărcare a copiilor, să zic. Dar un sistem educațional, de exemplu, cum e în Finlanda, care e total diferit de celelalte țări de Europa. În Europa, în multe țări, ești pe un sistem de examene și examinare unde e o mare cantitate de informație și la un anumit punct, la un examen, trebuie să vomiți totul afară. Pe când ca omul să îl faci un pic mai practic, nu aia contează. Poate într-un punct nu excelează, dar are 10-15 alte puncte în care poate excela pentru că spiritul lui îl atrage încolo. Sunt alte țări unde contează aptitudinea nativă a omului și sunt dirijați încet încolo ca să aibă o încredere mai mare în el. Sistemul ăsta de învățământ în care trebuie să vomiți afară te influențează foarte mult asupra unor stimulări adrenalinice și asupra fricii. Deci nu chiar văd un sistem prea bun. Dar cei abilitați ar trebui să iei la un moment dat măsuri ca să facă sistemul cel mai adecvat, care funcționează și se demonstrează că funcționează. Pentru că sunt țări care conduc alte sisteme.
Lumina poate influența foarte mult acest lucru. De exemplu, ce am mai vrut să povestesc? De bioenergie am zis, de telepsichism am zis, de hipnoză am zis, de magnetism am zis, de mesmerism am zis. De ce ai dori să-ți mai povestesc? Poate fascinația? Fascinația am vorbit un pic. Ți-am arătat să transmit foarte ușor. Asta a făcut parte din fascinație. Bun. Oricum, ochii noștri, deci noi avem o informație care intră înăuntru, dar avem o informație care și iese în afară în același timp. Ochii noștri sunt o expresie a sufletului, cât și fața noastră este o expresie a sufletului nostru. De multe ori putem considera astfel, în special pentru bărbați sau, să zic, pentru femei, despre fascinație. Când o persoană devine atractivă, prima dată o privești la nivelul ochilor. Ochii te vor atrage, acea privire te va atrage. Și tu o să scoți din mulțimea de, poți să fie 100 de persoane, 200 de persoane, pentru că ceea ce ți-ai înregistrat în subconștient că a plăcut, ăla îți va sări direct în față acea persoană. Acum, când ești între perioadă că ești foarte atras de sexul opus, acea persoană va sări afară din imagine și acea persoană o să aibă o activitate care o să aibă o atracție către tine, dar și tu o să ai o activitate care încet, încet va atrage înăuntru acea persoană. Este? Și aici fascinația are un loc important. Bun, sunt multe alte chestii încă care intervin. Dar expresia energetică sunt ochii. Și de aceea, în lucrul meu, când este hipnoză non-verbală, folosesc fascinația, pentru că dacă îți spun fixează-mă aici și tot aici să mă uiți, în același timp să te gândești să faci anumite lucruri, îți vine un pic mai greu, pentru că încep să intru să lucrez într-o zonă unde cam e greu de a veni. Bineînțeles, vezi, eu am o privire fixă, orică stau și mă uit în camera aici, așa, orică stau, mă uit undeva aici pe suprafața ecranului, pot să observ acest lucru. Ai o privire centrală, Da. mai mult decât fixă. Acesta te duce în această centrare tot timpul. Nu înseamnă asta că acțiunea externă care tinde să mă descentreze mă va descentra. Va avea. Nu, acum, deja, să zic, de o lungă vreme, o acțiune externă nu mă defocalizează într-atât de la liniștea leacului interior. Știi? Nu mă poate defocaliza, pentru că revin foarte rapid. Bun. Tac. Ai deja acea condiționare, putem să-i spunem. Toate se învață. Toate se învață. La fel, cum ai fost... Sau poate că este dimpotrivă decondiționare. Da. Toate au un du-te vino. Toate se pot învăța. Deci nu există o imposibilitate a lucrurilor. Toate se învață pe lumea asta. Tot ce a făcut omul se poate învăța. Dacă omul a mers pe lună, putem reînvăța tot procesul, să repetăm cum au
făcut acei oameni să meargă pe lună și oricine poate să-l facă dacă are finanțele suficiente și oamenii necesari, unde e o lucrare mai complexă. Nu un singur om va lucra o suită de oameni. Bun. Pe ce dorești, să zic, partea asta, bla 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 bla, am vorbit cam mult. Hai să trecem și la acțiune. Da. O singură precizare în privința asta a posibilităților pe care omul le are de a se educa, de a se perfecționa, de a crește, de a se schimba. Mă și gândeam în timp ce vorbeai despre VAG și despre interacțiunea din... Acum la tine este ceva pe internet. Acum pe partea ta internetul vrea să întrerupă. Azi internetul face năvădăi. O întrerupt. Nu te aud deloc. Eu cred că ăsta live-ul aici îl întrerup. Nu te-am auzit vreo 5-10 secunde deloc. Mă auzi acum, Emil? Vreo 10 secunde când ai început speech-ul tău, nu te-am auzit deloc. Încearcă să nu te miști atât, poate la asta reacționează. Da, o să reiau ideea. Aha. No. O să reiau ideea scurt, cât se poate de scurt. Vorbeam despre procesul învățării și modalitatea în care sistemul somatic al omului, deci sistemul nervos somatic, înseamnă sistemul în general supus controlului voluntar. Și el acționează asupra sistemului vegetativ, cum este și în partea asta de vag, și produce acolo transformările care, de fapt, induc în subconștient, într-o fază care e influențată de repetarea acestor stimuli conștienți. Da. Și așa putem noi, spre deosebire de animal, să facem exerciții, practic, care ne remodelează subconștientul. Adică pe noi înșine, care aia suntem, mai mult. Eu de multe ori încerc să nu fiu atât de tehnic, pentru că poate oamenii nu înțeleg somatizarea. Atunci să stau să explic somatizarea. Folosesc de obicei un limbaj, cum ai văzut, foarte simplificat. Păi, încerc să folosesc un limbaj simplificat ca să fie pe înțelesul și unui copil de 10 ani. Știi? Dacă îl introduc în termeni tehnici, că somatizează, merg mai departe, nu o să înțeleagă omul. Știi? Eu utilizez, în general, încerc să utilizez niște termeni foarte simpli, foarte populari, dau exemplificări ca să înțeleagă că, de exemplu, cum ai zis, ai nevoie de o repetiție și cutare. Nu intru în specificul, să zic, nu doresc să explic ca pentru o persoană care e în studii științifice și îi are anumit grad. Nu, pentru că omul de rând nu o să înțeleagă. Știi? De-aia încerc să folosesc un limbaj simplu. E foarte corect ce zici. Cât mai mult să condens. Da. Iară s-a dus transmisia. Iară vrea face figuri. Cred că o să închid, poate influențează că îți deschis aici încă pe o chestie pe live, pe ăsta,
pentru că acum o să intrăm în lucru și cei care doresc pot să vizioneze, pentru că live-ul funcționează pe YouTube, pe Hypnoenergetics, bineînțeles. Căutați Hypnoenergetics, intrați acolo și continuăm live-ul acolo. Că văd că aici mai bine să-l opresc, nu știu de ce azi. Internetul e mai instabil. Bun, am închis live-ul ăsta de aici, că bla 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 mult l-am zis, felicitațiuni, las că văd mai târziu. Știi, că oricum consumă și poate influențează și atenție în două locuri, bun, s-a sufit. Bun, ce doresc să soluționez din alea multe? Ți-am zis, azi și lucrăm. E prima parte a emisiunii bla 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 bla. O dăm la o parte pentru tine. Poate din domeniul traumelor din copilărie. Ok. Putem vedea să soluționez o negativitate generală pentru, să zic, o negativitate generală să-ți fie absorbită afară. Ți se pare interesant? Ca să începem încet, să nu le atacăm așa frontal o traumă specifică. Sigur, ceva de domeniul general. De domeniul general, o negativitate dintr-o anumită perioadă. Scepticism. Scepticismul. Scepticismul. Ok. Altceva. Ce ai mai adăugat la acest sac? Păi, în timp ce facem, poate că îmi mai vine ceva în minte. Hai să-ți gândărim un pic. Să îți vină aminte. Să punem în sacul ăla. Să fie... Știi? Pentru că între timp, așa ca și o bulă, ți se umflă aici și punem acolo în el. Am pus scepticismul. Frică, ai cumva frică pentru anumite zone, de anumite griji, frici? Hai să-l aruncăm și pe ăla în sacul respectiv. Este posibil să am o anumită frică față de viitor. Așa, ok. Îl punem și ăsta acolo în sac, bun. Altă chestie, ce ai mai adăugat? Disponibilitatea de a comunica. Comunicarea. Deci, lejeritatea în comunicare sau ceva de genul. Mai precis, stabilitatea, persistența comunicării. Ok. Pentru că de intrat intru foarte ușor. Așa. În comunicare, în schimb, dacă cumva constat că n-am cu cine... Ok. Da, e normal. Este o anumită zonă a corpului, ceva simțire când doresc să apare, când este o anumită comunicare. Când nu-ți place o comunicare, de exemplu, este o anumită zonă a corpului care se activează. Asociez cu o anumită culoare, un gust, un miros. Să știi că am avut întrerupere iară de sensul N-are nimic. nu s-a înțeles. Asociez cu o anumită culoare, gust sau un miros, această comunicare, un sunet, această deficiență de comunicare. Nu. Când vine vorba de comunicare, sunt foarte axat pe partea de idee. Și acel scepticism, partea de formalism a comunicării, de adaptare la
Da. capacitățile interlocutorului și așa se adaptează pe parcurs, însă substratul ideatic este intenționat de la început și... Da. Ok. Scepticismul cum intervine în comunicare? Pentru că pe undeva scepticismul ar interveni în comunicare. Scepticismul nu-l simt în comunicare. Nu consider că ar suferi din cauza lui comunicarea. Scepticismul pe unde te acționează? În ce zone? Să spunem, în loc de scepticism, decepția. Decepția. Ok. Da. E foarte bine. E foarte bine. Sunt anumite lucruri te fac să fii decepționat. Anumite întâmplări. Deci, să spunem că aș deveni mai ușor decât alții, mai ușor decât media, decepționat. Okay. De un aspect sau altul. Așa, deci... Renunț. Ok. E decepția, e comunicarea, ai mai spus un al treilea lucru. Fără să vreau. Bun, spune și al treilea lucru ăla, să-l vedem, să-l deschid un pic. Nu știu dacă era bazal, fiindcă nu mi-aduc aminte în momentul ăsta. A dispărut? L-am extras? Da, a dispărut din orizont. A dispărut din orizont. Deci rămânem pe comunicare, decepție, ce e legat de comunicare și asta. Ai dori să ai o comunicare mai ușoară, nu-i așa? Ca să fii mai liber. Să ai anumite filtre de reprimare, de anumite filtre care se activează atunci. Ai dori asta foarte mult? Aș dori să am o comunicare cât mai expresivă. Expresivă. Ok. Da. În trecut ai avut foarte multe ori când nu ai fost prea în largul tău în comunicare, așa? Da. A intervenit la fel și această decepție, acest scepticism, Păi, copilăria mea a fost plasată adânc în istorie, așa, în linii mari. Era și socialism atunci și, în general, autoritatea avea apanajul de a bloca, de a restrânge, de a limita comunicarea. Da. Și o mare parte încă ți se trage încă de acolo, din această perioadă, că parcă ar fi activată, parcă e o perioadă căzută, dispărută, de fapt, dar undeva îți rămâne sus ca o nostalgie, ceva. Nu putem ști. Nu putem ști ce se întâmplă. Sunt anumite părți ale corpului tău care, în comunicare, când ai asta, intră așa ca și, să zic, îți faci un scan corporal, crezi că în anumite momente, ca și cum o parte a corpului tău se activează, e mai blocată. Fă-ți un scan corporal, așa, da? Dacă e vorba de emoțiile care intervin, da, ele categoric în plex, undeva în plex, în zona. Deci îl simți aici. Sunt situate. Ia să te văd. Ia o imagine din asta care. De asemenea. Dacă te bați aici pe plexul solar, în timp ce te
gândești la o fază din asta să vezi, se activează? Mai nasol, nu e așa? Se activează energetică. Da, este? Bun. Iar vrea internetul face năzdrăvănii, dar nu pe atât. Ai dori să te scapi de toate, dori să te scapi de toate astea? De toate minunile astea, să nu mai fie într-atât, să nu mai te necăjească? Nu să mă scap total, fiindcă are rolul lui fiecare. Are rol, dar să nu mai aibă din mediu. Să nu mai aibă așa Să mare. zicem că le reducem nivelul, dacă se poate. Da. Să fie, dacă, să zic, se manifestă la un nivel de 10 și se manifestă la un nivel de 2, e foarte bine, nu? Îți dă un mic semnal acolo, dar deja la un nivel de 2 e controlabil, ușor, nu te afectează în mod deosebit, încă te joci cu el, te joci ca și cu o jucărie cu el. Da. Altfel mă transform eu într-un dictator. Așa. Bun. Cum ți-ai imaginat viața fără acest lucru? Cum ți l-ai imaginat? N-am făcut încă exercițiul ăsta. Încearcă să-ți imaginezi viața. Cum ți-ai simțit corpul tău dacă aceste lucruri care zici că într-un fel sau altul te afectează, cum ți-ai imaginat viața? Da, cu o doză mai mare de optimism. O doză mai mare de optimism. Și dacă ai o doză mai mare de optimism, ce plus ți-ai mai duce în viață? Ce plus ai mai avea în viață? Păi o doză mai mare de optimism îți dă avantajul, îți dă diferența, ca și când ai vrea să faci diferența dintre o săritură de pe loc și o săritură cu bătaie pe o trambulină din aia elastică. Așa. Bun. Deci devii într-un fel Superman. Un pic înaripat, să zicem. Un pic înaripat. Așa. Bun. Acum, ceea ce doresc eu, pentru că să putem să vedem cum se face asta, trebuie să te introduc într-o stare hipnotică, mergem în jos, ăsta, o să-ți fac diverse imagini, tu încearcă să respecti ceea ce spun, ceea ce nu-ți place din ce spun, lasă-l să treacă așa deoparte, știi? Nu îl contraria, lasă să meargă. E acolo, am zis ceva, poate nu-ți place un cuvânt sau o frază nu-ți place, lasă să treacă, știi? Restul lasă să fie acolo. Mai înțeles? Cât de adânc dorești să profiți de starea hipnotică? Dorești să profiți mult? De la scară de la 1 la 10. Sub hipnoză nu este afară de control, ai un oarecare control. Dar e o stare plăcută, îți pot spune. Păi, îmi doresc un procent de succes rezonabil. Adică să se simtă efectul. Ok. Deci ești de acord să se simtă efectul, îți dorești ca să te scapi de... Am avut iară multe întreruperi în timp ce explicam. N-are nimic. Am reținut că... N-are nimic. Nu trebuie să te miști așa des, poate aia filtrează. Oricum nu o să te miști de acum. Lasă-ți mâinile în poală,
lasă-ți mâinile aici pe picior în poală, nu să fie împreunate, să nu încrucișezi. Poți și să invers, cu palmele în sus, așa, pe poală, așa, relaxat, bun, le văd foarte bine. De exemplu, lasă-ți mâna dreaptă, relaxată și dacă zici la corpul tău, mă cheamă Emil și corpul tău vrea să zică un da. Poate mâna dreaptă îți va răspunde așa, că se vor mișca degetele către tine, către pumn, să se strângă un pic. Știi? Da, s-a întâmplat. S-a întâmplat. Să zicem, mă cheamă Elisabeta. Mâna stângă lasă să zică un nu. Așa, l-am văzut, l-am sesizat. Vezi ce rapid e. Încă corpul răspunde mai repede decât ai putea răspunde verbal. Normal. De acest lucru o să mă folosesc sub hipnoză când o să pun anumite întrebări dacă este necesar. Dar am conștientizat că poți veni în contact foarte ușor cu subconștientul prin niște mișcări foarte ușoare, foarte simple. Bun. E un indiciu prețios în ce privește... Acum, ca să-ți fie mai lejer, să pui ochelarii jos, pentru că o să trebuiască să privești într-o lumină, ca 30 de secunde, 30 de secunde, să privești într-o lumină fixă, e lumină, ai o veoză acolo în care privești, să privești 30 de secunde. Poți să zici calm, foarte calm, ca deja să ai o stare relaxată, să introduci o stare relaxată și repetând calm, foarte calm, introduci această stare relaxată. Deja relaxezi corpul, asta. Mai continuă să privești, să treacă acele 30 de secunde, acum chiar dacă sunt 40 de secunde, n-are nimic, că lumina va face efectul lui. Mai un pic, așa, să acumulăm mai multă energie. Așa. Cred că e destul, închide ochii, rămâi într-o poziție relaxată. Și acum, o să inspiri, lași corpul relaxat. Acum, de fiecare dată când inspiri, duci ochii în sus cu ochii închiși, ca și cum ai privi la vârful capului, pe inspirație. Poate inspiri 3 secunde. Când expiri un pic mai încet, mai lung, duci ochii în jos ca să privești la tăr. După aia, inspiri din nou, să văd că miști un pic pieptul să se umfle și duci ochii în sus către vârful capului și forțezi chiar un pic ochii să ții în sus către vârful capului, să simți acel efort muscular și iar la expirație, iar lași ochii, iar în jos. Și iar inspiri și duci ochii în sus, încet, și forțezi un pic acei mușchi oculari și lași ochii în jos și expiri. Și continui așa frumos să inspiri, să duci ochii sus ca și cum ai privi la vârful capului, să forțezi un pic ochii și lași ochii să se relaxeze, să-i duci ochii în jos. Și iar inspiri puternic și duci ochii bine în sus, ca și cum i-ai dat peste cap și privești la vârful capului și duci bine jos ochii, așa. Și iar inspiri încă o dată ochii în sus și lași ochii în jos. Și acum dacă constați că ochii sunt foarte relaxați și pleoapele ca și cum n-ar dori să se mai deschidă, lași ochii închiși, să rămână închiși, ca și cum un lipici special le-ar lipi. Pentru că ochii sunt obosiți. Și lași această relaxare care vine dinspre ochi să pătrundă în tot corpul.
Rămâi cu ochii închiși și lași acea relaxare să se răspândească în tot corpul. Să se răspândească în față, să se răspândească în gât acea relaxare, să se răspândească în brațe, în picioare. Și cum devii astfel din ce în ce mai relaxat, cu acei ochi închiși care, chiar dacă dorești să-i încerci să se deschidă, dar se închid înapoi și ochii chiar, dacă i-ai încerca să-i deschidă, îi lasă să se închidă înapoi ca acel lipici magic și special să funcționeze pe ochii tăi. Și prin acest lipici magic și special care funcționează pe ochii tăi, ca să se inducă o relaxare plăcută în tot corpul, în care fața e relaxată, ceafa e relaxată, vârful capului e relaxat, gâtul e relaxat, brațele sunt relaxate, picioarele sunt relaxate și tot corpul intră într-o relaxare plăcută și adâncă. Și precum acest corp este foarte relaxat și deja este într-o stare alfa 1, noi vom merge încet într-o stare alfa 2. Precum am coborât niște trepte. Ar trebui coborâte vreo 20 de trepte. Dar înainte să începi să cobori aceste 2 trepte, vei găsi o cretă magică în mâna ta dreaptă. Și cu această cretă magică de culoare aurie vei putea scrie niște cifre. De la 20 înspre 0. Și la fiecare dată când scrii pe tabla magică o cifră și cobori o treaptă, ajungi mai adânc către o relaxare și mai adâncă. Deci poți să începi să scrii 20, de exemplu, culoare aurie, încet, ritmul tău, și să ștergi acel 20 ca și cum ți s-ar șterge din mentalul tău, cu un gest. Așa, perfect. Mă scrii 19 cu o culoare aurie, îl scrii și îl ștergi. Și cobori de fiecare dată o treaptă mai în adâncul tău. Scrii 18, așa foarte frumos, și cobori mai adânc o treaptă în adâncul tău. Și mentalul de fiecare treaptă se relaxează din ce în ce mai mult și ești din ce în ce mai profund în această stare plăcută și relaxantă. Mâna doar ți se mișcă acolo grațios, îți descrie aceste numere grațios, scrii de fiecare dată o cifră, 2 cifre și le ștergi. Și continui să scrii aceste cifre până nu ajungi la 0. Când vei ajunge în această stare alfa 2 mult mai adâncă și mult mai relaxată, corporală și mentală. Și continui așa încet să cobori treptele, să scrii aceste cifre, și continuă. Dacă ai pierdut șirul cifrelor, n-are nimic, mai scrie câteva cifre care mai poți să le scrii, că de fiecare dată, având o relaxare mentală, ca și cum cuvintele și cifrele rămân din ce în ce mai în spate și începi să ștergi. Și permiți acest lucru astfel relaxându-te și coborând pe acele trepte imaginare încet, cu fiecare treaptă, tot mai adânc în această stare plăcut și relaxată, o stare extraordinară. Și încet, cu tot mai mult te apropii către această stare adâncă și profund relaxată, în care mintea, de fiecare ștergere de cifră, rămâne în urmă și se relaxează și mintea
și corpul din ce în ce mai mult. E o stare plăcută și relaxată în care corpul și mintea se relaxează. Mintea parcă începe să înghețe din ce în ce mai mult, să se relaxeze din ce în ce mai mult. Și mâna doar se mișcă așa și scrie la cifre și le șterge și relaxează corpul cel mai mult. Și când nu mai trebuie să scrie cifre, mâna o să se pună jos. Acum ești într-o stare aproape total relaxată. Mai scrii în câteva cifre și ajungi într-o relaxare total relaxată, într-o cifră relaxată, într-un număr relaxat, în unul din numere dintre atâtea numere relaxate, încât și mintea și corpul e relaxat, complet și relaxat. Și relaxat, total, din ce în ce mai relaxat. Și aceste cifre se scriu din ce în ce mai greu, în toate sensurile se scriu în ce mai greu. Tot se scrie din ce în ce mai greu. E corpul tot mai relaxat. Și la un moment dat termin să scrii aceste cifre pentru că ajungi într-o stare tot mai relaxată și devine tot mai dificil să scrii aceste cifre pentru că e o stare plăcută și relaxată să scrii aceste cifre. E o stare tot mai plăcută și relaxată să scrii aceste cifre. Așa și mintea se relaxează la fiecare ștergere de cifră și corpul se relaxează la fiecare ștergere de cifră. Corpul e tot mai relaxat și mintea e tot mai relaxată. Și acum ai ajuns încet, încet, prin scrierea ultimei cifre, într-o stare alfa 2 și mai relaxată. Și deodată un culoar ți se va deschide în față. Acest culoar lung pe care păsești încet, încet, păsești prin imaginația ta, are multe uși care se trântesc și traversezi încet, încet acest culoar. E un culoar lung și te plimbi pe acest culoar lung și traversezi acest culoar lung în jos, merge acest culoar din ce în ce mai mult și aceste uși din stânga și din dreapta se întrântesc din ce în ce mai mult. Și acum ai ajuns deodată la capătul culoarului. La capătul culoarului e o ușă mare în care pătrunzi înăuntru și ajungi în sala tronurilor. În această sală a tronurilor vezi acest tron minunat pe care te așezi. Și acest tron minunat se cheamă tronul iertărilor. Aci pe acest tronul iertărilor ne luăm iertare de la limba noastră, de la limba din gură. Poate câteodată am folosit prea mult, poate câteodată nu l-am folosit destul și iertăm limba. Îi iertăm creierul nostru, că poate câteodată l-am folosit prea mult, poate câteodată n-am dormit destul și poate câteodată l-am folosit în mod excesiv. Și ne luăm iertare de la creierul nostru. Ne luăm iertare de la ochii noștri. Poate nu am folosit adecvat de fiecare dată ochii noștri și îi luăm iertare.
luăm iertare de la corzile vocale. Poate câteodată nu au funcționat cum ar fi trebuit sau nu le-am folosit cum ar fi trebuit și luăm iertare de la corzile vocale. Luăm iertare de la plămânii noștri. Poate câteodată nu au respirat cel mai curat aer sau nu au avut condițiile necesare și stând aici pe acest tron, luăm iertare și de la plămâni. Luăm iertare de la inimă, prin care pompează acest sânge minunat în tot corpul și este astfel așa de bine. Și corpul este atât de bucuros de fiecare dată, dar luăm iertare de la inimă, luăm iertare de la ficat, de la pancreas, de la stomac, de la splină. Poate nu de fiecare dată am mâncat sau am băut ceea ce a fost cel mai bun pentru corpul nostru și luăm iertare de la aceste organe, luăm iertare de la ficat, luăm iertare de la stomac, luăm iertare de la splină și astfel ca luăm iertare pe mai departe de la intestine, pentru că poate n-au avut cele mai bune condiții să digere, să facă ceea ce este necesar. Luăm iertare de la brațul stâng, luăm iertare de la brațul drept, luăm iertare de la spatele nostru, luăm iertare de la picioarele noastre, de la piciorul stâng, de la piciorul drept, luăm iertare de la toți mușchii, luăm iertare de la toate oasele noastre, luăm iertare de la toate încheieturile noastre. Poate câteodată am umblat prea mult sau prea puțin sau n-am umblat suficient, poate câteodată n-am făcut ce ar fi fost necesar corpului, dar luăm iertare de la toate locurile care știm și e dificil acum și luăm iertare de la ele ca să ne bucurăm de ele, ca să vărsăm mai multă iubire în piciorul stâng, în piciorul drept, în brațul stâng, în brațul drept, în spate, în abdomen, în cap, în toți mușchii, în toate oasele să putem vărsa această iubire, în organele interne, în intestine, în stomac, în ficat, în pancreas, în splină, să putem vărsa iubire, să putem vărsa iubire în inimă, în plămâni, în ochi, în creier, în limbă, în toate. Și precum vărsăm această iertare și iubire în această zonă și ne iertăm aceste părți ale noastre, la un moment dat observăm că ne plimbăm pe o plajă cu soare, pe o plajă minunată și auzim chiar și vocile păsărilor care sunt aici. E o zi minunată cu soare. Resimțim acest soare pe pielea noastră, cum încălzește acest soare din ce în ce mai mult această piele. Vedem cerul albastru, soarele luminos, vedem 2-3 bărci în depărtare, micuțe, albe. Auzim aceste păsări minunate care fac atâta multă gălăgie, resimțim gustul sării și resimțim chiar și nisipul umed în care pășim taci. Este atât de minunat, este o zi perfectă și atât de relaxat. N-am simțit niciodată soarele atât de bine pe pielea mea, n-am simțit niciodată această energie atât de bine pe pielea mea, în corpul meu. Și aceste sunete minunate și această albastru al cerului atât de minunat și infinit, care îi plăcut acest soare și acest nisip umed și chiar aerul sărat îl simt în nas și în gură și acest aer sărat ce mă împlinește, acest soare ce mă împlinește, acest sunete și cum mă plimb astfel pe acest
țărm așa însorit, ajung într-un port. În acest port îs plin de bărci. Sunt bărci în partea stângă a portului, sunt bărci și în partea dreaptă a portului. Aceste bărci sunt legate cu frânghi. Bărcile din partea stângă reprezintă trecutul. Bărcile din partea dreaptă reprezintă viitorul. Dar acum găsești acolo o sabie și printr-o mișcare, după ce apuci acea sabie, trebuie să tai frânghile care rețin aceste bărci ale trecutului, ca acele bărci să le eliberezi și să tai acele frânghii care ține bărcile care reprezintă viitorul, ca să ai un viitor mai altfel, mai luminat, ca să ai un trecut mai ușor. Și trebuie acum să procedezi, să tai aceste frânghii printr-un gest. Fă un simplu gest cu o mână care dorești tu să fie ori stânga, ori dreapta. Fă un simplu gest, ca și cum tai aceste frânghii ale acestor bărci. Așa, foarte bine, excelent, excelent. Taie frânghile, taie și taie și taie și fă gesturile necesare până tai și ultima frânghie, orică este o barcă, o frânghie de la o barcă a trecutului, orică este o frânghie a unei bărci ai viitorului. Și între timp ce se eliberează aceste bărci, observi pe acea mare că bărcile încet, încet încep să se îndepărteze, să devin tot mai departe. Deja frânghile de la bărcile astea care ai tăiat, aceste bărci pleacă și sunt tot mai departe. Tot mai departe, sunt tot mai departe. Și aceste bărci pleacă, sunt eliberate și sunt tot mai departe. Ele pleacă și pleacă. Și dacă ești așa și contemplezi aceste bărci eliberate, de pleacă tot mai departe și devin din ce în ce mai mici pe acea mare albastră în acest zi, cu acest soare albastru, cu acest clipe minunate, cu acel sare care o resimți în gură și în nas, cu acel gust minunat al acelei zile și aceste bărci, când au plecat departe, iar te afli pe această plajă minunată în care simți sub tălpile tale acel nisip umed și minunat, simt acel soare minunat, parcă de data aceasta soarele îl resimți și mai puternic, parcă această dată cerul albastru e și mai albastru, parcă sunetele acelor păsări de data aceasta sunt și mai clare, și mai excelente, parcă acel gust al aerului, acel miros al aerului și mai excelent. Și iar mergând așa pe plajă, încet, încet ajungi din nou în sala tronurilor. Ești și mai bucuros și mai mulțumit ajungând în această sală a tronurilor și realizezi un mulțumesc foarte mare în această sală a tronurilor, pentru că tronul te-a învățat o grămadă de chestii și realizezi acum această mulțumire, această gratitudine care te umple în această sală a tronurilor. Și încet, încet, încet te îndrepți către acest culoar în care deja ușile sunt liniștite, nu se mai bat, nu se mai zbat și traversezi încet, încet acest culoar în care toate ușile s-au liniștit și încet, încet vii către suprafață și în spate faci un semn de la revedere, un semn de binevenit, un semn cu mâna de la revedere și un semn de binevenit, pentru că
de fapt, o nouă stare s-a instalat în tine și asta o constați. Și acum cu mâna poți să faci o mudră, un semn, un mic gest cu mâna să faci, un mic semn cu mâna să faci. Așa, ca să integrezi această stare din ce în ce mai mult, să integrezi din ce în ce mai mult, ca oricând în timpul zilei, ca să poți să intri foarte rapid în oricare moment în timpul zilei, în această stare extraordinară și excelentă, ca mintea ta să fie focalizată foarte rapid, în mod extraordinar și excelent, pe această mudră, ca să-ți fie integrată această stare care îți va conduce mintea. Și de oricâte ori este necesar, făcând această mudră, te va conduce spre această stare minunată, într-o fracțiune de secundă, ca la o bătaie de palme sau la oricare sunet strident, imaginar care ți-ai face în mintea ta. Această stare se instalează din ce în ce mai mult, pentru că permiți corpului tău să o instaleze din ce în ce mai mult, mai adânc și mai mult și de 100 de ori mai mult. Această intensitate poți să o creezi, această stare de gratitudine, de bine, de mulțumire, de bucurie, de iubire, de iertare. Această stare poți să o amplifici de 1.000.000 de ori, de 2 milioane de ori, de 100 de milioane de ori. Această stare este de o intensitate maximă. Și acum, dacă te uiți în interiorul tău, vei observa o lumină care se dezvoltă, poate în cap, poate în piept, poate în abdomen. Și te focalizezi pe această lumină care a apărut acolo și intri în acea lumină ca să integrezi și mai adânc și mai mult, de 100 de ori mai mult, de 1.000.000 de ori mai mult, pentru că găsești în acea lumină un diamant care este ființa ta, un diamant. Și acum acest diamant, cu fiecare semn, cu fiecare mudră refăcută, îl vei integra întotdeauna acum. Îi vei integra întotdeauna în acum. Îl vei integra întotdeauna în acum. Și acum, încet, încet, în ritmul tău, nu înainte să spun 5, o să revii la suprafață. Când voi pronunța 5, vei reveni către suprafață. Dar să știi că în fiecare vis al tău vor fi vise premonitoare și o să ai multe sincronicități. Pentru că visele o să-ți povestească din ce în ce mai mult. Aceste vise îi va fi bine în viitor să le notezi încet, încet, pentru că sunt simboluri care subconștientul îl duce la suprafață. Sunt niște simboluri foarte plăcute, sunt niște simboluri extraordinare. Vor fi vise premonitoare. 1. Ia o respirație mai adâncă ca să aduci energie mai multă în acest corp. 2. Să urci din nou către suprafață din ce în ce mai mult. Ia încă o respirație adâncă și plăcută. 3. Revii către această suprafață. 4. Ajungi din ce în ce mai aproape către această suprafață. Și 5. Este din nou fresh, regenerat, ca după un somn de 10 ore. Și încet, încet deschide ochii. Revină la aici și acum, încet, încet, în ritmul tău. Frumos! Interesant. Bun, într-un cuvânt, cum te simți acum, într-un cuvânt? Agreabil. Agreabil, ok. Uite-te în bec, fă gestul cu mâna,
un gest circular cu mâna, cu oricare din mâini, care simți tu că ăsta, în timp ce te uiți în bec, în minte mantralizezi agreabil și fă această mișcare cu mâna către corpul tău, circulară. Nu, către corpul tău, în fața corpului tău. Uite aici. Așa. Circulară. Să faci o mișcare. Dar privește în bec tot acest timp și repeți agreabil în capul tău. Agreabil, mantralizezi. Să iei acea lumină, să integrăm această stare. Că la fiecare gest, mișcare de mână, parcă ar fi de un val de agreabil mai mare. Așa, privim, mai stăm, privim în lumină, mai stăm, privim în lumină. Bun, cred că te-ai uitat destul, închide ochii, pune acea mână pe piept, pe plexul solar și cealaltă mână pe hara. Așa, și cealaltă mână pe hara și continuă să repeți agreabil. Așa, până nu o să dispară acea parte de lumină, ca să integrezi și mai mult această stare. Asta e de altă natură. Foarte plăcut. Asta a pus sigilul. Am fost destul de tentat să mențin imaginea becului. Nu, ea se transformă, în transformare după aia cât faci mai mult exercițiul ăsta de fosfenism. Deci e bun să fie, pui becul și privești în oglindă și să nu fie becul direct, știi? Să fie reflexia din oglindă, știi? Ca să ai o lumină polarizată. Atunci nu trebuie neapărat o sculă din asta, știi? Investit într-o sculă din asta. Dacă e reflexe din oglindă, e foarte ok. Știi? Este recomandabil, da. O
să-mi reiau ochelarii ca să te văd Da, din nou. acum pot. Acum, dacă îți vine să râzi și nu știi de ce, eu îți dau voie, pentru că de obicei oamenii apucă râsul, au un râs din ăsta așa mai... Nu își dau seama de ce după ședințele mele. Cred. Îți vine și ție cumva să... Nu chiar ca martor, eu nu știu cui, dar... Oricum, este ceva care s-ar putea numi baza euforiei, ce simt acum. E normal. Și atunci poți să râzi? Îți vine mai ușor să râzi. Poți să pornești și că râsul face bine la corp. Și mi-a revenit în memorie între timp problema aia care era absentă când mi l-ai cerut. Ce o vedeți? Emotivitatea era. Emotivitate. Dar emotivitatea, dacă o cauți acum, cred că... Da, acum e greu să ieși din sfera asta. Chiar ieși acum din sala iubirii. Cred că o parte a rămas acolo, pe tron. Da. Deci, am iertat-o, am iubit-o și am avut și gratitudine. Nu? E interesant. Da. Pentru că în hipnoză poți să trăiești aceste lucruri la o potență o potențialitate foarte mare și toate astea și au rolul lor în substraturile adânci. Sigur. Aceasta a fost o hipnoză. Dar trebuie să mărturisesc că n-am știut. Lumea în general are impresia că hipnoza implică pierderea controlului asupra. Nu pierzi controlul. Ești total sub control. Este complet. Nu ești auzi tot, realizezi tot, dar ești într-o fază secundă unde e plăcut. Și e plăcut să urmezi scenariul. Da, este de fapt ceva ca o meditație ghidată. Eu ce zic? Meditațiile ghidate sunt hipnoze de fapt, dar nu știu să le ghideze, nu sunt personificate spre om. Acum, e aceeași mărie, dar punem altă părărie, va fi altceva? Nu. Pentru că hipnoza, să zicem, meditație ghidată, toată yoga e plină de hipnoză, să zic. Păi atunci înseamnă că ne putem autohipnotiza. Dar bineînțeles, pentru că orice hipnoză e autohipnoză. Și funcționează pe baza ăsta. Dar hai să spun un mare secret. Știi care e cel mai mare hipnotizator din lume? Ești tu, înaintea lui celuilalt, tu ești pentru tine. Pentru că îți repui în ciclu tot ce ai în memoria în ăsta. Și când te scoți din acel ciclu, pur și simplu tășește afară. Păi nu mai este... Poți face o evocare. Păi da. Da. Pentru că poți acesta e... Nu neapărat a unei imagini, a unei stări. Da. Poți aceasta, în bucătăria internă îi abdomenul și corpul. Dar când acționezi, aici acționând printr-o hipnoză simbolică, pentru că când ai trecutul și prezentul, te-ai eliberat de poveri, mă înțelegi? Că te-am eliberat acolo de poveri. Chiar simbolic, o eliberare simbolică. Și cred că ai văzut bărcuțele că se fac din ce în ce mai mici. În imaginația ta, nu știu cum arată bărcuțele, nu știu. Plaja, nu mai dăm în bărci. Mă gândesc. Mai dăm în bărci. Da? Așa zic.
Mai tăiem și data viitoare câteva asta, cred că... Să vedem ce mai găsim. E fain. Acum ți-am zis, nu de fiecare dată cu bărcuțe. Poate să fie cu floricele. Cât de intens ai simțit pe plajă soarele pe corpul tău? În scena plajei. N-a fost chiar ca în Maroc, dar a fost. A fost. Nisipul umed l-ai simțit sub tăl? Da. Aerul săreat, cântecul păsărilor de mare. Și impresiile auditive merg mai ușor. Miros și din astea. Dar sunt și alea pe acolo. Sunt acolo, pentru că când ajungi în combinația asta VACOG, le aduci în suprafață. Culoarul a fost mai interesant, pentru că în momentul când cobori în jos, sensul că foarte multă simbolistică am utilizat în tot decursul ăsta. Culoarul când merge în jos, că ușile se bat, după aceea... Iar am avut întrerupere, dar aș fi fost curios să știu. Iar a fost întrerupere de comunicare, dar aș fi vrut să știu dacă tu mi-ai perceput parcursul pe tot acest traseu. Da, sigur. Sigur. Dacă ai fost în comunicație cu mine. Da, bineînțeles. Sau ai făcut în paralel, ai operat mental. Da, pentru că eu imaginea aia o proiectez. Deci eu mi-o creez, e ca și o imaginație, dar o proiectez. Omul intră mult mai ușor, pentru că omul înțelege telepatie ca și... Deci, în momentul când nu ești pregătit pentru transmisie telepatică, sub hipnoză această transmisie telepatică se deschide mai ușor. Hai să facem un experiment al apei, ca să înțelegi. O telepatie simplă. Aici este și o doză de sugestie. Sugestia ta se suprapune cu autosugestia. Exact. Intră în mecanismul interior. Pentru că congruente? În hipnoză ai nevoie de o sugestie, de credință și imaginație. Când ai acest triunghi, are loc hipnoza. Dar, dacă, cum să zic, eu foarte mult subpudresc cuvintele. Adică fac și pauze, mă duc și pe un flux al narativului. Sunt anumite reguli când faci hipnoză și indiferent cum le faci, derulează nu bine, extraordinar. Starea, atenție, câteva ore se menține. Deci, să zic, mergi la psihoterapeut, primești o găletuță de endorfine, oxitocine, dopamine, știi, o găletuță mică. Și aici, deodată, o gară întreagă de oxitocine ți se varsă în corp. Știi? Atâta e diferența. De aia avantajul hipnozei e mult mai avansat. Acum aș dori, pentru că ai făcut un simbol, fă acel simbol, repetă-l, așa, și intră în stare, rapid. Acum în stare. Acum. Intră acum. Acum. Fă ca acest clac, ca această bătaie să fie ca și cum ai auzi la o ureche și la cealaltă. Și tot mai adânc intră în stare. Acum. Acum. Lași corpul să intre. Tot. Acolo. Lași acea gară de oxitocine, de endorfine să se varse din nou în corp. Ca total corpul să fie în acea stare. Și oricâte ori ai nevoie în zi să se varse doar prin acest semn. Inspiră adânc și revină la suprafață.
Așa, ești ca după 10 ore de somn. Funcționează, domnule. Deci, tu doar trebuie să faci simbolul și să-ți închipui că eu sunt undeva pe acolo și magii pleznesc din degete și zic acum. E așa. Știi? Funcționează, am avut marea fără bărci. Da, îți vin toate imaginile înapoi. Așa, deci în fracțiune de secundă. Înțelegi? Deci, acum, oricum, ele funcționează, să zic, ai avut un etaj de intensitate, ăsta te pot duce la acel etaj de intensitate doar prin ancora, că asta este o ancoră, și pac, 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 ești în fracțiune. Dacă aș dori să lucrez mai departe altceva, deja aș putea să lucrez altceva pe ancora asta și să o leg de ea. Deci e jucărie. Să nu se supere Jupiter. Nu se supără nimeni. Încă se bucură. De ce? Pentru că când revine soarele aici, eu fac o altă ancoră la oameni, e pe degetul ăsta, deci împreunarea de degete și îi acest deget. Degetul de mijloc, de ciuciu. Îl fac, știi? Și eu pun acest simbol să fie pe piept. Știi? E mult mai puternic. Aici ții toată coloana vertebrală, tot scheletul ții în el. Știi? Degetele mari sunt așa? Exact așa. Exact. Nu încrucișat, așa. Așa e mai corect. Așa. Și ăsta, și de Ioni Mudra e foarte bun și foarte puternic și să-l ții la abdomen. E foarte bun și puternic. Dar asta funcționează această mudră pe partea abdominală foarte bine. Asta când vrei ca partea centrală și șușumna să fie ok, îi mudra asta. E foarte, foarte bună. Și eu folosesc mudre și asta. Este când folosesc mudra așa. Sau fac pentru apă mudra asta, pentru lichidele în corp. Sunt anumite foarte bune astea de tip zen japoneze. E o anumită, nu-mi vine acum aminte denumirea, dar sunt foarte funcționale. Știi? Pentru foc ce faci? Că e iarnă și triunghiul. Da, dar de aici din plexul solar. Îl țin la plexul solar. Sau fac un triunghi așa, știi? Ca o pâlnie din plexul solar. Înțelegi? Și trebuie să vină triunghiul de jos, din sol, din pământ în sus. Deci are orientare. Nu îi dai orientarea inversă al apei. Deci e geotermal. Da. Și o să simți că e o activare a tălpilor, a lungimii picioarelor, acei fluierul piciorurilor începe să te piște, așa și încet își face cale sus, începe să se încălzească plexul solar și apoi începe tot corpul să se încălzească. Pentru că e o reacție parasimpatică. Poți să adaugi, să zic, dacă intri ușor în catalepsie, vezi cum las mâinile un pic în fața mea și relaxate le las. Asta e important să fie relaxat, partea asta a mâinii. Brațele poți să aibă o oarecare încordare și le lași ca și cum ar fi agățate în aer. La început, așa, da. Lași la semi-înălțime. Este o înălțime unde îl găsești comod să le lași așa în aer. Și le condiționez că mâinile sunt extrem de rigide, sunt foarte rigide. Și intrând în rigiditate, acționez parasimpaticul dorsal și, bineînțeles, e o precondiție a hipnozei, catalepsia. Și ești către autohipnoză foarte ușor, foarte rapid.
și ai o minte mai clară în catalepsie, nu-ți vin gânduri vagabonde. Poți să ai semicatalepsie dacă acum prinde, activează, nu, rămâi așa, rămâi așa și activează doar o mână. Rămâi așa și să zic că activezi o mână care dorești și mâna cealaltă ca și cum un obiect l-ai apucat și pune-l deasupra capului. Și bați peste ea. Apucă o mână, activează-o. Nu, greșit. Am zis, o mână o activezi, apuci cealaltă mână ca un obiect, nu duci mâna sus la cap. Pentru că ești în condiționarea că îți condiționezi mâna-ți obiect. Și apuci cealaltă mână, duci pe cap sus și o lipești de cap. Așa. Bun. Apasă pe mâna aia și fă pase magnetice în jurul mâinii. Apasă pe mână, așa, apasă și fă pase magnetice în jurul mâinii. În golul între ureche și braț, pase magnetice, fără să atingi. Și de-a lungul brațului, nu numai deasupra capului. Brațului. Fă și pase magnetice de-a lungul brațului care stă pe cap. Așa. Așa, într-un singur sens. Așa. Și în golul ăla, între ureche și braț, fă pase magnetice. Fă pase magnetice să înceapă să se rigidizeze. Nu din față intră în gol. Din față intră în gol. Din partea din față intri în golul ăla, în triunghiul ăla care se formează între braț și cap. Fă pase magnetice așa cât de multe. Când simți că mâna începe să ți se rigidizeze cel mai mult, îți bagi mâna asta cu care faci pase magnetice dinspre jos. Să încerci să ridici brațul, îl apuci dinspre jos, la încheietură. Uite așa, dinspre jos. Mâna ți lipită aici, să bagi mâna asta să împingi în sus. Să vezi, e lipită bine? S-o lipit de cap bine? Lipit. Dar încearcă-l. Încearcă-l, împinge-l aici de desubt. Încearcă-l să-l dezlipești. Chiar că are greutate. Are. No. Acolo te pot ridica cu tot corpul. Ești în semi-hipnoză, cu o parte emisferică hipnotizată, să te decondiționezi, trebuie să-l faci brusc. Inspiri un aer mult și deodată, la expirație trântești mâna. Inspiră mult aer, inspiră deodată mult și deodată, hop, trântește. Ca și cum ai trânti mâna. Alo, da, sunt într-o emisiune. Da, sunt într-o emisiune. Poți să vii, sunt acasă. Da, ok. Da, da, sigur. Da. Ți frig? E reacție parasimpatică puternică. Azi dimineața era cald și am oprit încălzirea. Nu, dar reacțiile hipnotice, când funcționează hipnoza, începe la corp să fie. Unii casc, unii au roșeață pe gât, unii, cum îi zice, diverse fenomene care apar când se instalează hipnoza. Frigul, că vine un frig și o reacție normală, parasimpatică. Când ești sub hipnoză, poți să controlezi, ai o anumită transpirație a mâinilor. Știi? Ai o anumită umezeală, așa lipicioasă. Îți vine, poate la unii vine foarte mult să caște. Eu am și căscat în timpul meditației acolo. Da, pentru că sunt reacții parasimpatice care se multiplică. Aici incredibil de mult intri în corp. Deci eu lucrez dinspre corp, pentru că hipnoza verbală lucrează dinspre conștient spre subconștient. Dar
magnetismul, mesmerismul, fascinația și toate astea alte ce mai adaug la el, lucrează dinspre subconștient spre conștient. Deci e ca și un vector invers. Deci eu lucrez pe ambele pompe. Înțelegi? Ăștia care, în general, care s-au obișnuit numai prin sugestie, e o pompă. Deci, să zic, mergi dinspre conștient, subconștient. Dar ei habar n-au să vină dinspre subconștient invers, că poți acționa dinspre corp. Că e corpul tău îți vorbește, e contactul tău direct cu subconștientul. Nu-i prostia de acei care știe toate. E greșit. Da, din lumea instruită cred că sunt foarte puțini care folosesc magnetismul. În schimb, îl folosesc, e mai larg folosit în lumea oamenilor fără școală, fără știință. Da, pentru că în istorie am întâlnit mai des personaje magnetice decât în mediul instruit. Știi de ce? Pentru că omul când e în Spontaneitatea, bănuiesc că spontanul în primul rând este magnetic. Da, e o spontaneitate este o caracteristică a omului magnetic. În momentul când înveți mult, omul se identifică cât mai mult cu personalitatea sa, cu ego-ul, cu partea materială. Nu se identifică, deci nu își dă seama că îi mai mult decât ăsta. Îi mai mult către direcția aia, eu gândesc de ce eu exist. Dar nu își dă seama, băi, de unde se produc acele gânduri? De unde ies acele gânduri? Nu merge mai departe, știi, n-are curiozitatea asta, știi? Și pur și simplu se autolimitează, se pune într-o cușcă. Chit că știe multe, teoretic, dar se pune singur într-o cușcă. Da, fiindcă este imposibilitatea sau dificultatea de a alege și de a discerne și de a te strecura și orienta printre toate informațiile pe care le deții. Bun, de obicei. Instruit se obișnuiește foarte mult să meargă pe rețelele neuronale antecreate. Da, bineînțeles. Și se întâmplă că zice, nu există aia, nu aia. Și se întâmplă că dacă nu are rețelele pentru subiectul propus, e cam pierdut omul. Băi da. Pe când poți să alegi necunoscutul, nu înseamnă ai o situație de viață, nu e o problemă, nu ești matematician. Nu înseamnă că necunoscutul acela, dacă ții atât de mult la disperat, nu o să găsești soluții. Dar când accepti un pic, lasă-le un pic așa, se vor rezolva ele. Știi? Ca să poți să minezi, să faci mină în partea aia necunoscută. Pentru că dacă tu minezi numai din experiențele tale într-o situație nouă, tu nu îți dai niciun răspuns bun, valabil. Orice situație nouă trebuie o situație de moment nouă să ai, nu un răspuns față de chestii vechi. Pentru că e pur și simplu o situație nouă. Și într-o situație interumană, să zic, nu întotdeauna e o situație, să zic, de pericol iminent. Nu sare pe tine un câine, nu vine un dinozaur care te înghite sau ăsta. Dar și în momente de alea, dacă ai un anumit calm mental, poți să acționezi mult mai rapid și mult mai eficient și timpul decurge altfel. Decât să zic că te pui într-o stare emoțională și ți-o dat peste cap toate. Știi? Da. Noul este întotdeauna un spectacol nou. Da. Deci, iar experiența este un spectacol pe care l-ai mai văzut. Poate de cine știe câte ori. Exact. În viață. Și am mai avut
am mai avut un flash. Extrem de magnetic este impulsul. Exact. Impulsivitatea este magnetică la Exact. oameni. Da. La oamenii spontani. De ce? Pentru că se manifestă același lucru cum ți-am arătat la mine. Fixează-mă aici și deodată fac o acțiune bruscă. Și o resimt. Și e același factor. Da. Bun. De obicei, de ce râd după ședințele mele? Pentru că un pic le condiționate. Eu cred că deja omul când le rezolvă intră acele vechi condiționări într-o amnezie. Și eu mai îmbătrânesc, că am și o vârstă și tu ești destul de în vârstă și de obicei uit. Pentru ce am făcut noi ședința asta? Că eu nu mai țin minte. Tu mai ții minte? Am văzut ieri un clip era un interviu luat cred că în Poiana Brașov, de la un instructor de schi de 94 de ani. Super. Omul extraordinar de prezent, de lucid, de organizat în exprimare și în idei. Șomează pe acolo că se împuținează clienții. Mai bun că și la 94 de ani omul are activitate. Și mă gândeam, în timp ce mă uitam, mă gândeam pe câți ar putea înlocui el în funcțiile astea importante de decizie, care sunt cu droaia prin țară. Extraordinar omul, la 94 de ani. Cum să zic? Omul dorește să rămână simplu, nu mai dorește funcții de conducere, nu-s gen cum se instalează anumiți burtoși, care îi numesc eu, la care se umflă numai burta, dar aici îi mai gol ăsta. Au o grămadă de lucruri materiale în jur care ar putea mânca și ăsta 1.000.000 de săraci, sau dacă ne-am duce în Africa, unde am mulți prieteni, în special din Benin, am prieteni mulți, să ajute pe acolo, pe ăia, să zic, gen cum am fost noi după Revoluție. Pentru noi după Revoluție, wow, 100 de Deutschmark. Extraordinar de mult. Tot salariul tău ți era 100 de Deutschmark, cred că. Sau ceva de genul. Și era extraordinar de mult. Dar pentru un neamț care venea aici să le cheltuie, era, la ăștia mă duc și pentru firfiliți și eu trăiesc toată luna bine. Știi? Acum, cam așa sunt ăștia în Africa. Nu că n-au gândire, nu că și noi sub vremea comunistă sau când am ieșit de după, nu că n-aveam o gândire, o reacțiune, dar era doar situația economică de așa natură. După aceea a venit acest flux al materialismului și ăsta, păi pe oamenii ține în acest materialism, băi, și amar. Dar în fine, nu mai comentez pentru că politicul nu-mi place, sunt apolitic, pentru că e ceva urât și pute și asta. Mă distrează. Este chestie de valoarea supremă a omului, de ceea ce pune el deasupra tuturor lucrurilor. Da. E ca și și de asemenea reliefează existența egregoarelor, că egregorul apusean e complet diferit de egregorul estic, oriental. Da, bineînțeles. Cum îi zice,
Depinde, eu zic astfel, poziționarea îi depinde cât ești de urcat pe munte. Pentru că de pe un mic delușor vezi, ai o perspectivă, dar când ești pe vârful muntelui, ai o altă perspectivă. Și când ajungi la înălțimea Everestului, ajungi în alte sfere și pe rând perspectivele ți se schimbă. Da. Da, e o observație esențială asta, esențială. Nu ai cum să ai o imagine apropiată, adică o imagine elaborată asupra unei situații dacă nu te detașezi, dacă nu te distanțezi, dacă nu dobândești perspectivă prima dată. Da. Da, pentru că în legătură cu asta, omul nostru de la pârtea de schi a avut toată viața și nu altitudine, nu numai altitudine, a avut viață în aer curat. Da. Ăla a lucrat toată ziua, biroul lui a fost pe pârtie, da, și n-a fost în birou niciodată. E foarte bine. Se simte în natura lui și ce mai frumos decât natura. Ce mai frumos. Nu există o creație mai minunată, mai frumoasă decât natura. Și revenirea cred că în momentul ăsta mă întreb dacă nu cumva ar putea vindeca și un narcisist. Îl iei și îl duci la o cabană, dar la munte unde să fie izolat. Trebuie persoana să dorească, dar problema cu perversii narcisiști am bănuiala că natura, muntele în special, care e yang, îl vindecă. Posibil, dar cum la ăștia nu vor ei să iasă din zona lor, pentru că sunt în control până la nebunie și ăsta, tu asupra persoanei nu poți face nimic, pentru că numai dacă l-ai luat cu forța și l-ai duce și aia deja intră în altă zonă, numai când îl răpești pe om. Pentru că el de bunăvoie nu renunță să vezi fața unui pervers narcisic când îi descoperiți și forțezi un pic nota. Nu. Mediul lui deja este cucerirea lui. Păi, cum să renunți la domeniile tale regale, indiferent că ar fi vorba de materiale sau de domenii mentale. Ajungă, pentru că nu numai că neuroza are și psihoză. Și îți zic, compătimesc pe ăștia. Nu numai că neuroza au, pentru că dezvoltă anumite forme de anxietăți, depresii, etc., care ăsta, și îmbolnăvesc pe cei din jur. Nu numai cu cealaltă, pentru că fără să vrei, starea ta o predai celuilalt, așa ca o ștafetă nevăzută, știi? El este deosebit de abil. Tu nici nu trebuie să-i predai, că te subjugă. Deja ți-a pipăit punctele. Nu, îți spun, nu cu toți îi merg. Păi, bineînțeles că nu cu toți, dar dacă nu ești pregătit, dacă nu știi măcar de existența lor, s-ar putea să te ia pe nepregătite, pentru că el îți depistează orice urmă de vibrație joasă din aură. Știu cum să lucru, deoarece cât am locuit, fie că e dobândită, dar o face. Cât am locuit 25 de ani în Franța, am avut de a face cu mulți din ăștia pe poziții de conducere. Și când sunt din ăștia pe poziții, pentru că în general așa atâta se învârt până nu caută un post de unde să fie cu biciu și cu ăsta
Oameni specializați să învingă tot timpul, din orice confruntare. În general, câte unul în post de conducere și după aceea cei din subordine îi vezi majoritatea bolnavi, vin, te apelează și am avut tangența cu foarte mulți. De exemplu, în țări străine sunt legi și după aceea, când îți puși în fața legii, au cam mult de plătit. Încă în România nu sunt legile de așa natură ca să-i pună într-atâta la plată. Dar te asigur, în Franța este sindicat, tot un sistem întreg care se pune în practică și așa ți-l pune la punct că poate să facă el pe ce vrea să facă, că ți-l pune la punct. Știi? Că sunt drepturi cetățenilor. Aici, în România, unde nu sunt respectate într-atât legile și drepturile cetățenilor, aici e problematică. Pentru că dacă ar fi respectate legile, atunci și cetățenii din acea țară ar trăi altfel. Să spun ceva. Și cum se zice, peștele de la cap se împute, știi? Nici în Occident nu sunt respectate toate drepturile și nu sunt stipulate toate drepturile. Nu sunt 100%, să zicem, da. Dar tot ce este uzual, acolo este respectat. Tot ce știe lumea, tot ce este mai conștientizat, este respectat. Păi, uite, o găsit pe Madame Le Pen că o călcat strâmbă și s-ar putea să riște toată cariera politică a ei că o scălcat în străchi în stâmb. Și pentru ei nu contează că e dita mai Madame Le Pen. O bagă de numă. Dacă îl găsesc pe Mr. Macron cu ceva, o să-l bagă și eu la răzdup. Deci pentru ei legea e separată, e legea și te-o bărberit. Ursula von der Leyen. Scufundată. De-aia zic. Tratative, nu știu dezgropate de cine, dar tratative prin mesaje SMS deci, cu un reprezentant Pfizer. Știu, sunt multe. Nu-mi place să intru în zona asta politicul, pentru că putem continua cu chestii la sfârșit. Încerc să le evit și să ies. Apoi treaba noi. Cu chestia religioasă, iară nu-mi place pentru că e ca la fotbal, știi? Toată lumea se pricepe la toate, dar mai bine ăsta, mai bine exprim divinitatea pentru că e o apropiere laică, mă apropii laic de lucruri ca să am un spațiu permisiv pentru toată lumea, știi? Și acceptând totul și toate, sunt și eu în acceptare. E mai interesant așa, știi? Pe astea care devin toxice le pun deoparte. Nu sunt interesante. Ar fi și nu știu cum să ridici tu pretenții religioase față de un șintoism. Un șintoism posibil. Te duci tu cum au făcut ăștia cu ocazia colonizării, că au colonizat tot până în China și Japonia și acolo i-au pus ăia la fiert. Mai creștinizează. Bun, încheiem aici, că azi am fost destul de lungi, 2 ore și 24 de minute. Asta ce ai de făcut, mudra, ce să auzi, fă-le cât mai des, notează și când ai vreme, după peste câteva zile, fă-mi un video de retur, un scurt, 5 minute, 6 minute, 10 minute, ca o mărturie după ședința numărul 1. Știi?
ce ai simțit, ce ți s-a implementat în viață. Ce te sfătuiesc să ai un caiet, totuși, ca și un jurnal, îți treci acolo visele, îți mai treci câte un gând. Când mai repeți faza asta te rog să repeți cât de multe ori. Eu o să zic 30 de ore într-o zi, să-ți dai un duș energetic așa, dacă poți. Dacă nu, trage telefonul în 10 momente, măcar zilei, când îți faci un stop și te bagi în faza asta, că ar fi un stop mai eficient. Și cu ochii deschiși poți să faci, dar să intri în fază. Pentru că atunci și creierul lucrează în acea fază, acele lungimi de undă, deodată intră brusc, de la o secundă la alta. Și după aceea, când continui ceva, ești într-o net pozitiv. Ești net pozitiv. Pentru data viitoare să te gândești să pregătești ceva pe hârtie, că e mai bine să treci pe hârtie ce vrem să tratăm, chestii mai mici, mai mari. După ce tratăm niște chestii mai mărunte, așa generale, o să mergem și spre chestii specifice. Dar să le notezi, care sunt specifice. Faci o listă în caietul ăla, știi? Faci o pagină listă. Ăsta mi-s problematica mea. Și ai văzut, nu trebuie să-l descrii fenomenal de mult, pentru că eu mă prind de șirul. Chiar dacă nu am tot narativul în față, mă prind de șir și știu ce să fac. O să încerc. Așa, în timp, în viață, pot să spun că de vreo 3-4 ore am mai încercat să scriu jurnale și întotdeauna s-a spart obiceiul, nu pentru că n-aș fi avut evenimente, dar poate pentru că n-ai avut ceasul ăla de răgaz, de liniște înainte de culcare, ca să poți să... Faci un simbol și ăsta. La început, ce te sfătuiesc la oglindă, privește-te mai întâi să obișnuiești la un exercițiu oglindă să te privești aici, să nu clipești, și după aceea te învăți un exercițiu de oglindă ce trebuie să-l faci. Cu lumina ai văzut cum procedezi, starea, dacă faci, se amplifică, bineînțeles, dacă faci și mudra, se va amplifica, să te duce ăsta, și trebuie să-ți închipui ca și cum ți-aș pocni eu pe la urechi. Știi? Și ești zam acolo. Cu cât mai repeți, de exemplu, în cursul zilei de azi, încă faza asta cu mudra, când îți trece ție, hai să o mai fac încă o dată, îți mai faci activități prin casă, o să vezi că anumite chestii care îți veneau cam greu de făcut o să fie mai ușor. O să ai multe modificări. De-aia zic să ții jurnal, să vezi față de obiceiurile tale, vezi negru pe alb ce se modifică. Înțelegi? Pentru aia e rolul jurnalului. Că îți vezi avansul tău, vezi pe hârtie, negru pe alb. Și nimic nu e mai bun decât să vezi și tu prin tine reușești. Doar eu te ajut, eu sunt un catalizator care te ajut cu anumite faze și tu reușești prin persoana ta să avansezi. Ai înțeles? Dar caietul e foarte important. Eu îl consider ceva important. Ce zic să fie repetat puținul ăla, că nu știu ce de mult complicat. Este? Bun. Pe săptămâna viitoare, dacă notez pe miercuri, e ok? Tot cam așa. Da, mulțumesc. O să notez în agenda tot pentru miercuri și la revedere pentru toată lumea. Aceasta a fost Găsește-te pe tine însăți, în care protagoniști au fost Emil și eu prin Hypnoenergetics Covalic Andrei. Primul episod din acest an. Am mai avut 2 episoade din anul trecut. Veți regăsi această emisiune și tradusă peste câteva zile. O să traduc, bineînțeles, toate emisiunile încerc să le traduc în 7 limbi, să aibă o subtitrare Google, bineînțeles, nu o să ăsta, pentru că am foarte mult de lucru.
Și o să găsiți aici tot timpul informații extraordinare, consider, pentru toate vârstele. O zi extraordinară, la revedere și mulțumesc